Bună ziua tuturor! Este marți, 11 iunie. Vă salut de la Oradea din România și o să vă prezentăm câteva noutăți din crescătoria noastră și ce fac porumbeii noștri în acest moment. Puii, după cum îi vedeți, s-au întors de la antrenamentul de dimineață și sâmbătă am avut prima etapă de aproximativ 500 de kilometri de la Trebi, o etapă care se ia în considerare la categoria demifond. Noi în județul Bihor jucăm 3 etape de aproximativ 500 de kilometri și 4 etape de 370 de kilometri. Așadar, o să discutăm despre etapa care am avut-o sâmbătă și în același timp o să discutăm și ce facem pentru etapa care urmează. O etapă bună, destul de bună, în principal pentru primul stol de porumbei care a venit în județul nostru. Am angajat la această etapă 22 de porumbei, am clasat 12, un procent mulțumitor, bineînțeles că putea să fie mai bun. Am început cu locul 13 și ca și parte bună, cele două femele care ne-au făcut fericiți la primele etape au fost și acum, să zic așa, în prima linie. A fost a treia și a patra femelă sosită la noi. Campioana națională la general a venit pe locul 80 din 4000 de porumbei aproximativ. Nu este un loc rău, ca să fiu sincer. Bineînțeles, idealul era să vină locul 1, dar continuăm planul nostru pentru general palmares și avem două femele care concurează cu succes deocamdată pentru această categorie. Sosirile porumbeilor s-au întins totuși pe toată ziua. Acesta a fost tipul concursului. Vestea bună este că n-am pierdut niciun porumbei la această etapă. Am angajat 22 de porumbei, s-au întors 22 de porumbei. În schimb, ce am observat la proprii porumbei este faptul că din cauza sau datorită faptului că nu folosim niciun fel de antibiotic, unii porumbei deja se resimt. Dar să știți că nu toți. Ce înseamnă asta? Că unii rezistă, au imunitate și forță naturală să reziste fără a fi tratați și alții nu. Este o chestiune de alegere și planul nostru în continuare este 0 antibiotice și 0 tratamente sintetice. La sosire, știți foarte bine, recuperarea clasică pe care o facem, ceai, miere de albine, lămâie, aminoforte și biotics. Protein Plus, după Trico Go Magic, știți programul pe care îl facem, sau dacă mai aveți curiozități puteți să întrebați în comentarii. Sâmbătă seara porumbei au primit câte o picătură de Yellow Drops pe cioc, iar aseară le-am dat câte o picătură de rozitol pe nări pentru a le curăța căile respiratorii. Pentru că etapa a fost așa cum a fost, pentru că sosirea porumbeilor s-a întins pe o perioadă atât de lungă, porumbeii n-au fost lăsați afară până aseară, când au fost lăsați la un zbor de voie și pe mâncare au primit Trico Natura sâmbătă seara, duminică 2 mese și luni 2 mese, iar astăzi fiind marți dimineața, marți seara și miercuri dimineața vom da pe boabe detox cu mor activ în ideea de a-i detoxifia și în ideea de a-i curăța, ca să zic așa, intestinal de toxine. O să le și dăm mâncare imediat pentru a vedea cum mănâncă. Este foarte important să urmărim felul în care porumbeii se hrănesc și care sunt boabele pe care le culeg. Planul este ca joi dimineața să facem un antrenament, probabil 100 de kilometri, cum facem în fiecare săptămână. Se vor întâlni cu masculii, după care din nou vor sta închise pe voliere și vineri dimineața vor merge de pe voliere direct la îmbarcare. Cam asta este situația, iar în paralel seria a doua de pui a fost lăsată împreună cu prima serie de pui, lucru care face ca, bineînțeles, puii să zboare puțin
nu mai greu, ci mai puțin, pentru că puii tineri nu sunt obișnuiți să zboare cu stolul încă și atunci avem o perioadă de acomodare până când cele două stoluri se vor obișnui unul cu altul și puii mai tineri se vor obișnui cu zborul în jurul crescătoriei. Haideți să dăm porumbelor de mâncare, să vedem cum mănâncă și să vedem ce urmărim la ei. Așadar, avem aici Super Dietă cu mor activ și cu detox, două produse 100% naturale. Detoxul este un amestec de argilă specială cu scorțișoară și cu usturoi, iar mor activul, pentru cei care nu știți, este un cărbune lichidifiat, adică un cărbune extras din pământ și făcut destul de lichid. Nu le punem multă mâncare. Ideea este că dimineața le și dăm în jur de 15 grame pe porumbel, maxim 15 grame pe porumbel. Și bineînțeles suntem foarte atenți cum mănâncă și cum se prezintă porumbeii. Încă un lucru pe care nu l-am spus la începutul videoului este că de săptămâna trecută am început să dăm porumbelor și alune. Și mâine seară vom intra din nou pe alune, cam 3 alune pe porumbel, după hrana de seară, de mâine seară, miercuri, când hrana porumbeilor va fi deja 50% dietă, 50% sport. Joi vor primi toată ziua sport cu supliment de energie și cu supliment de alune și, în mod normal, dacă lucrurile se desfășoară corespunzător, vineri dimineața le vom da mixul de 3, Super Dietă, Energy și orez. De ce spun că în funcție de cum se prezintă porumbeii? În funcție de cum mănâncă joi seara vom decide masa de vineri seara. Dacă porumbeii continuă să mănânce mazerea și boabele mari, înseamnă că ei nu sunt complet plini, încă mai au nevoie de o resursă proteică și o să primească și vineri dimineața hrana de concurs. Hrana și felul în care hrănim este deosebit de important pentru reușita concursurilor. Mergem și în compartimentul al doilea. Porumbeii pe care îi vedeți în imagini sunt porumbei ale căror rezultate le puteți vedea pe site-ul Uniunii noastre columba.ro pentru 2024 și pentru anul trecut, dacă vă interesează, bineînțeles. Sunt porumbei care au trecut deja de etapa a 6-a și sunt porumbei care în anul 2024 n-au primit niciun antibiotic și niciun tratament medicamentos, nici tricomonoză, nici viermi, nici coccidioză. Totul cu suplimente naturale sau cu suplimente de genul Triconatura, pe care îl cunoașteți deja, Magic, care este un produs foarte bun pentru starea de sănătate, și mai avem în test un produs lichid pentru căile respiratorii. Cam asta primesc porumbeii și cu asta am de gând să duc în întreg sezonul și o să vă țin la curent dacă este cazul să intervenim cu vreun tratament medicamentos la porumbei. Bineînțeles că hrana, când are ceva pe ea, nu este atât de acceptată de porumbei, nu este atât de palatabilă, nu le place atât de mult, însă este absolut necesar să asigurăm porumbeilor noștri elementele de care au nevoie, vitamine, minerale, proteină, grăsimi și așa mai departe, plus acest lucru pe care cu bucurie spun că l-am adus în zona columbofilă, această detoxifiere specială cu cărbune lichid, cu argilă, usturoi, scorțișoară. După cum vedeți, s-au consumat tot, le mai punem puțin. În adăpător vor primi apă curată astăzi și mâine dimineață, urmând ca de mâine seară să alternăm Impact cu Magic. Mâine seară și joi seara porumbeii vor primi Impact, iar joi dimineața vor primi Magic în apa de băut. Joi seara vom pune Impact pe boabe, pe prima tură de boabe,
și Magic în apa de băut. Dublăm cantitatea de Magic la 4 ml pentru că pe lângă efectul antimicrobian intestinal pe care îl are Magicul, acesta este și un excelent energizant. Și bineînțeles, sperăm să ne ajute Dumnezeu ca sâmbătă să avem din nou o etapă bună și, bineînțeles, speranța noastră de fiecare etapă să-și câștigăm etapa. Sunt 22 de porumbei. 22 de porumbei sunt hrăniți în fiecare dimineață cu aproximativ 250 de grame de hrană. Într-o măsură de asta intră cam 180 de grame. Ca atare, imediat știm cât mănâncă porumbei, cum mănâncă, ce pofte de mâncare au, dar nu depășim pe cât posibil 250, maxim 300 de grame în măsura în care porumbeii sunt mai înfometați. De ce facem asta? Pentru că, în principal la femeile și la femeile văduve, joaca cu hrana este deosebit de importantă. Dacă le dai foarte mult de mâncare, le energizezi prea tare, ele vor fi dornice să se împerecheze și, bineînțeles, asta ne va crea sau ne va genera alte probleme. Și riști să scapi stolul din mână și să-ți ruinezi sezonul. Încet, încet am intrat în partea a doua sezonului la noi în județul Bihor. Mergem spre etapa 7-a, suntem, putem spune, la jumătatea sezonului și vin etapele lungi. Aici vom avea de luat o decizie, un lot de 22 de porumbei este un lot extrem, extrem de mic și vom decide după etapa următoare dacă jucăm maraton extrem sau dacă jucăm maratonul scurt și felul în care ne adaptăm. Și ce vreau să spun prin asta este că mereu și mereu trebuie să fii flexibil, să te adaptezi porumbeilor pe care îi ai în crescătorie pentru a obține maxim de randament până la urmă de la porumbeii pe care îi ai. După cum vedeți, fetele au curățat hrănitoarea, au mâncat toată mâncarea și pe care am pus-o și a doua tură. Și la felul în care mănâncă, cred personal că dacă mai punem o jumătate, dacă mai le dăm o jumătate de măsură în această dimineață, este arhisuficient. Dar și pentru asta ne uităm dacă mănâncă și cum mănâncă, încercând să nu le hrănim 100% complet. Asta se întâmplă în acest moment la noi în crescătorie și, așa cum știți, vă trimitem săptămânal minim un filmuleț despre situația porumbeilor, ce le dăm, cum le dăm și ce le facem. Și aș fi foarte interesat de părerea voastră despre sistemul nostru, dacă puteți să ne lăsați în comentarii și, bineînțeles, dacă aveți curiozități și vă putem răspunde la vreo întrebare, o fac cu tot dragul. Hei! Porumbeii mănâncă bine, în ciuda faptului că sunt convins că nu sunt foarte încântați de faptul că avem pe boabe această combinație. Hai, și voi! Dacă vă uitați, vedeți că femelele vin să mănânce, dar nu vin cu foarte mare viteză. Nici nu ciugulesc cu foarte mare viteză, semn că deja, le vedeți? Deja interesul lor este aici, unde avem apă curată astăzi. De ce nu punem nimic în apa de băut? Pentru că această combinație detox cu mor activ este o combinație care curăță foarte bine zona intestinală, atrage toate toxinele și le elimină, dar mai mult cam elimină și tot ce există surplus în intestin, așa că orice vitamină sau orice lucru pe care l-am pune în apa de băut ar fi ulterior eliminat. Sfatul meu este să nu
combinați Moractiv cu detoxul, cu alte produse, pentru că nu face foarte mult sens. Și bineînțeles că porumbeii trebuie să bea și apă curată, nu doar suplimente. Hai, fetele, hai, bravo!